Bun găsit! Mister, astăzi două reprize total diferite. Care ar fi explicația? Explicația oboseala de meciul, de trei meciuri la rând pentru același jucători aproape. Prima repriză foarte bună, unde am avut ocazia și după gata s-a văzut. Am vrut, dar atât am putut. Și cu schimbările nu s-a rezolvat aproape nimic. N-a fost ușor. Ei au pus ritm al doilea repriză, dar era foarte ușor. Nu trebuie să încercăm să facem știință. Atât am putut. Da, i-ați simțit pe jucători, simțeați că nu mai pot fizic, îi simțeați de acolo, dar încercați să-i... Nu e ușor, am schimbat cinci jucători, dar nu e ușor, mi se lege. Acolo, când ai făcut o prima repriză foarte bună, că ai avut ocazie și n-au dat un șut pe porta și după al doilea repriză, e normal că se vede o schimbare completă diferită. Asta nu mai depinde de un lucru, că e foarte simplu, e din punct de vedere fizic, n-am putut. Pentru asta e când joci trei meciuri cu o intensitate așa și fizică, dar și mentale, pentru că noi cu UTA ar trebui să castigăm sfârșit. Cu Craiova noi ținem acest obiectiv și am făcut un meci extraordinar și jucătorii, asta e, după trei zile jucam, ei au făcut o săptămână, un ciclo săptămânal, nu pot să le reproșeze nimic, sincer, la jucătorii, și așa au făcut. M-a plăcut, mai ales, repet, mai ales, numai în prima repriză, asta e. Și atunci și acea ratare din final, dacă... Și, bravo, și după am avut și această ratare la sfârșit, în fața porții. Ce putem face? Asta sunt episodi, măcar puteam pleca cu 1-1, dar, repet, mi-a plăcut mult prima repriză, cum am controlat, cum am ajuns în careu, jucat pe benzile, pentru a face superioritate, am ajuns acolo în careu foarte des. După ce... Nu e problema, asta s-a întâmplat, nu e ușor să stai obiectivul de Cupa România, adică oricum, obiectivul de Cupa România, nu facem așa, nu suntem aroganți că întâlneam cea mai bună echipă și încă trebuie să vedem în retură dacă putem trece în finale, pentru că acolo ne așteaptă un meci foarte greu, nu putem fi aroganți, nu putem juca la același nivel semifinale Cupa România și la fel în campionat meciuri așa grele, m-ați înțeles, dar oricum vom vedea în continuare, vedem ce face Botoșani, dar, repet, noi avem un program încărcat, pentru că după avem încă o săptămână unde jucăm returul, după Gazmetan, Chindia, returul de Cupa România, cu Craiova, foarte greu, și după Craiova de Mititelu. După acest rezultat, se poate spune că avem deja o echipă la baraj, e Rapidul? Da. Sigur, 100%. 100% e Rapidul, e probabil. Nu vedeți să încurce nimeni. Primul, nu vedeți să încurce nimeni acum pe final să... Nu cred, am văzut și mi se pare că programul lor nu cred că se vor încurca pentru primul loc. Depinde acum, normal, să vedem Botoșani ce face, poate fi Botoșani, dar și noi, pentru că vedem rezultate, noi suntem la mână și de rezultatele de Botoșani, de exemplu. L-am văzut pe Vașvari mai devreme, ușor încerca să-l reintegrați, a și șutat astăzi la poartă, un jucător pe care știu și se baza înainte. Da, am avut ocazia și cu el, că s-a eliberat, l-am eliberat prin pase scurte în preajma gareului, după a șutat portarul aparat, dar nu, un jucător că a jucat la Malese, nu putea juca două meciuri la rând, după 6 luni că era accidentat, că s-a antrenat, nu era ușor, dar în generale, repet, nu pot să reproșeze nimic, băieții au făcut o prima repriză foarte, foarte bună, ca de obicei, și mergem înainte. Mulțumim, Paște Fericit! Ok, ia, Paște Fericit!